Bună ziua, bine v-am găsit la un nou episod din Victory Talks. De data aceasta avem un invitat aparte, l-avem pe managerul echipei Mobile Arts, pe Victor Popa. Și în primul rând aș vrea să-i mulțumesc pentru noul decor al Victory Cup și că s-a alăturat partenerilor noștri pentru a ajuta competiția Victory Cup. Salut, Victor! Salut, salut, Dragoș! Ce faci? Ce să fac? Bine? Mă bucur că m-ai invitat. Da? De acum să glumim cumva, te-am invitat pentru că ai făcut decorul ăsta. Da, da, mi-am dat seama, de-aia l-am și făcut să mă invit, de-aia am făcut decorul ca să mă Da, serios, arată super mișto și chiar sunteți super, super profi, am văzut că am fost aici acum, l-ați montat, ați venit cu astea, cu echipamente branduite, curățenie, tot, chiar recomand și fără nicio... Mă bucur că ți-a plăcut, încercăm cu toți clienții noștri să fie mulțumiți. Încercăm, facem tot posibilul, de-aia încercăm să aducem toate serviciile, să nu lăsăm mizerie în spatele nostru, să nu... Da, și pe lângă asta, pe lângă... Puteți profiți și rapizi, bine, face parte din profesionalism. Bun, mai vorbim de compania ta de mobilă, dar acum hai să începem cumva de Victory Cup și aș vrea să te întreb de unde și până unde asta cu mini-fotbalul. Păi, cu echipa. Deci am jucat duminica fotbal și am zis să fie ceva un pic organizat. Am jucat într-o altă competiție cu Da, mi-ai zis, la CMFB, da, am jucat acolo. Am jucat, după aia am aflat de voi, că sunteți și aproape de noi stăm în zonă. Am văzut că este ceva organizat, este ceva bine pus la punct, se vede că munciți foarte mult pentru chestia asta. Și am zis să venim. Da, sunteți o echipă de prieteni cumva sau cum ați ajuns să jucați mini-fotbal până la urmă? Da, așa sau am început. Sau fotbal, să zicem, da, fotbal în curtea școlii. Am zis să ne întâlnim. Duminica este mai greu să te strângi, să faci două echipe, trei echipe. Da, o lași pentru familie. Pentru familie, da, și este un pic mai greu. Am zis că așa, 6 inși, poate suntem tot timpul să putem veni la o mișcare. Și cea mai importantă este mișcarea pentru... te menține acolo un pic sănătos. Mișcare, dar uite, știu că ați venit acum două ediții, ați preluat cumva o echipă care n-a mai dorit să participe sau a avut probleme și acum văd că sunteți pe locul 3, n-aveați cum să începeți din Liga a doua, că trebuie să respectăm cumva ierarhia, pe locul 3 cu 53 de puncte, cu șanse reale la promovare în Liga a doua. Da, avem câțiva băieți care... Pasiune, dar e și un pic de performanță, să zic așa. Avem câțiva băieți care sunt buni, ne țin echipa în picioare, să zic așa. Și datorită lor suntem acolo și este un grup frumos. Munca echipei totuși. Munca echipei, da, dar ei susțin greu, să zic așa. Dar cel mai important este că suntem un grup unit, frumos, venim de drag, de plăcere și cred că asta de-aia am ajuns în mare parte acolo sus. Dacă aveam certuri sau mai sunt echipe în care am văzut că se ceartă, și cred că... Voi nu ați certat niciodată? Chiar dacă au greșit arbitrii, că asta ar fi problema. Mult spus certat. Am avut niște discuții poate constructive, să zic așa, și a fost ok. Adică n-a fost niciodată o ceartă sau să ne supărăm, să zică vreunul, băi, gata, eu nu mai vin sau ceva de genul. N-a fost niciodată lucrul acesta. Și la bine și la rău. Pierdem, câștigăm înainte, și... Nu? Da. Da, după aceea bănuiesc că le vorbiți cumva aici la o bere. Da, aici stăm, ne petrecem foarte mult timp după... Ne pare rău că ne punem meciul la 10:50, când nu mai avem timp să stăm aici foarte mult. Da. Așa, dacă avem meciuri mai devreme, stăm aici, stăm, mâncăm un mic, bem o bere. Cum se face la fotbal în România. Bun, tu ești manager, știi, dar aveți și pe Daniel Popa în echipă. A fost la un moment dat cel mai tânăr antrenor, adică a rămas, cred că cel mai tânăr antrenor din Superliga sau Liga 1, Clinceni. La Clinceni, da. Da, a fost. Cine face echipa? Te bași tu precum Gigi Becali sau... Da, eu bine, echipa am făcut-o ca să pot să joc, de aia am făcut și mobila ca să vă invit aici. Echipa o facem la teren împreună cu toți băieții, vedem care se simte, care este mai... Se simte mai ok în ziua respectivă, dar
venim aici ca să ne mișcăm toți. Nu e niciunul care să vină să nu joace sau ceva de genul ăsta. Ah, deci să înțeleg că în LUT nu aveți probleme astea, bă, că nu mai vin sau nu, știi, adică veniți toți și faceți aici, jucați în părțiți, nu aveți cumva o tactică anume. Nu, este chiar pasiune, de aia spun că am văzut echipe care se antrenează. Se antrenează unii chiar și primesc bani sau salarii sau ceva de genul acesta. Noi jucăm fix de plăcere, să ne strângem aici, mai vorbim după meci de fotbal, de alte, să ne putem întâlni, că asta e cel mai important. Și pe lângă Daniel Popa, vreau să te aduc discuția că aveți acum și un coleg care este și arbitru la Victorica. Da. Dacă înainte jucați, criticați cumva arbitrii, acum va trebui să-l criticați și pe, și pe el cumva. Da, bine, cum vă arbitrează pe, nu ne arbitrează pe voi, pe noi, că ar fi conflict de interese cumva. Da. Dar na, nu v-a zis... băiatul, da, băi, cum e cu arbitraj? Uite că ne jură lumea. Că cum e să fii arbitru cumva? Bănesc că v-a povestit la Victorica. Da, mi-a povestit de câteva ori. Mi-a zis, băi, nici nu știi cum să fluieri. Că dacă dai pentru unul, țipă alălalt. Dacă dai pentru ăla, țipă celălalt. Da, chestiile astea cred că ar trebui să lăsăm noi, jucătorii, arbitrajul. Și să ne vedem de joc, să vezi de plăcerea de... De aia ai venit la fotbal, să te relaxezi, că nu câștigăm bani în chestia asta. Da. Și venim aici doar să ne relaxăm. Nu și te fură arbitru în altă ordine de idei, decât greșește, nu cumva. Greșește, cum greșim și noi, că și noi greșim, nici noi nu suntem perfecți. Și ei greșesc, și ei poate sunt mulți care fac lucrul ăsta, poate dintr-un motiv financiar, poate din pasiune, poate din anumite lucruri. Și poate... Nu cred că are nimeni vreun interes să fure pe cineva, că nimeni nu câștigă. Păi da, asta la mândeam, că mulți au mai zis, știi, bă, stai, ne-a furat ăla, iar ne fură la schimb arbitru, zic, bă, dă furat, sigur, n-are ce să fure, că nu ia el punctele, dar are el echipă, decât mai greșește cumva. Dar bine, e rău și chestia, e grea și chestia asta, dar, na, așa este peste tot. Fiind o competiție, îți dai seama, pui suflet, indiferent, că nu cred că vine nimeni aici să zică, bă, eu astăzi mă duc acolo, mă o să joc, pierd, câștig. Vii să câștigi, mai adică, sunt unele echipe, dar... Na, posibil, dar cred că marea majoritate toți venim cu o chestie de a câștiga. Trebuie să nu... Da, te duci acolo, ai o motivație cumva până la urmă. Da. Da. Bun, cum ți se pare treaba asta? Ai zis la început de Victorica. 4.000 de oameni, 192 de echipe, meciurile se joacă pe un teren destul de ok, se filmează, se dă live fiecare meci, premii, cum ți se pare treaba asta? Că ești destul de în vârstă ca și mine, de altfel și mai mare ca mine cu un an, ai 36 de ani, că te-am auzit înainte câți ani ai. Noi nu aveam parte de treaba asta când eram mai mici cumva. Da, nu aveam parte. Ce m-ai întrebat mai devreme, cum mi se pare? Mi se pare că este o muncă în spate care pe noi ne face să ne simțim bine aici, că altfel nu... Da, noi altfel am și plecat echipe, de la competiția CMFB, pentru că acolo era organizat tot așa competiție, dar nu era cum este aici, în sensul că este organizat mult mai bine, ai un loc unde să stai, unde să-ți petrești timpul, să... nu știu, să bei o bere, să vorbești, este cu totul și cu totul altceva. Dar se vede munca voastră. Și asta este de apreciat și vă felicit pentru lucrul ăsta și cred că de aia și aveți 4.000 de oameni, pentru că altfel nu ați altfel avea ar veni, să, da, păi asta să aveți oameni. Fac o paranteză, cumva știm cumva de un grup existent al unor manageri care nu știu dacă faci parte din el, nu cred, și tot sunt cârcotași pe acolo, bă că e prea scump, bă că nu e balon, bă că uite jucăm afară, bă că e imposibil să-i mulțumești pe toți. Ce spuneam altceva, adică nu a venit nimeni la noi, bă uite avem problema asta. Știi? Ori putem rezolva sau nu putem rezolva. Adică mi se pare așa... Da, e greu să mulțumești pe toată lumea. Adică na, sunt 4.000 de persoane. E foarte greu să mulțumești toți oamenii. Unul vrea arbitru, cum ai spus mai devreme. Unul vrea să joace în balon. Unul vrea să, nu știu, să fie la ora 7:30 și nu la 10. Este greu. Trebuie să, adică noi toți trebuie să înțelegem că aici este o chestie care trebuie, nu depinde numai de tine. Depinde toate, este un lanț. Da, este un lanț. Nu respecti oza, atunci se rupe. Cam așa. E greu să mulțumești pe toată lumea. Adică, cred că aproape imposibil. Tu cum trăiești meciurile la Victory? Intens, adică când venim aici, suntem destul de concentrați. Nu suntem... Ai senzația aia...
cum ar fi dacă ai ține tu cu o echipă, gen ai, adică dacă ai sta un, ca un suporter la meci, te-ai bucura, ai senzația, bă, am dat gol, bă, n-am dat gol, adică senzațiile alea de ratare, de bucurie, de... Uite, duminica, mai mă aduc și duminica la, la fotbal, dar duminica, nu știu, dacă dă un... dau gol sau dau un gol, nu mă bucur, e ceva normal, știi, adică, asta e, am dat, știi, dar aici dacă are altă valoare, un gol sau când dau un gol, mamă, și sărim în sus, ne bucurăm, o senzație care, nu știu, nu mă gândeam că poate eu trăiesc aici, dar fiind competiția și e frumoasă, din acest motiv cred că sunt și trăirile astea necontrolate, da, să le zic așa. Ai jucat cumva la o echipă mai profesională, adică gen Liga a doua, Liga a întâia, adică având în vedere că se filmează meciurile, știi, mai poate apuci un golul zilei, un pui să voteze prietenii, adică expunerea asta pe care noi am creat-o cumva la fiecare echipă prin premiile pe care le acordăm și prin serviciile pe care le oferim, cred că și asta contează cumva în trăirile astea. Da, e o motivație. Mai vine, uite, Marian sau cineva mai fi, mai ția un interviu la meciul săptămânii. Da, sunt lucruri pe care contează foarte mult lucrurile astea și de asta am spus, se creează o chestie involuntară. Adică nu-ți dai seama de lucrurile astea. Trăiești fără să te gândești. E ceva... Pentru că asta vedem la televizor, îți dă senzația aia de gata, apar la televizor. Da. Ce vreau să mai te întreb, dacă uite, văd că sunteți pe locul 3 acum, cum e Liga 3? Adică sunt echipe bune în Liga 3, chiar dacă sunt 6 serii? Sunt echipe noi în grup, avem Victorii Militari, care am văzut că etapa asta au pierdut primul meci. Și au făcut egal, cred că, acum cu Oase sau, Roma. Cu Oase Roma. Înainte aveau numai Victorii, pe linie. Da. Niște băieți foarte, foarte buni, organizați. Deci merită locul. Da. Își merită locul acolo. Eu am crezut că nu o să pierd niciun meci până la sfârșit. Adică se vede, când joci cu ei, se vede că au o putere de joc. Au echipa mai bună, sunt mai omogeni, probabil. Da. Cei de la Ase Roma, la fel, și ei au o echipă bună. Da. Mulți, Ase Roma, păi, da. Ase Roma. Mulți puști acolo care joacă. Și... Da, deci acum dacă voiți promova, vorbeam înainte ceva de niște achiziții, ce planuri aveți? Asta era... Da, achiziții, m-am spus, achiziții, mai trebuie să... Achiziții, trebuie să întăriți cumva. Uite, știi cum se creează o echipă bună la Victory Cup, nu ești de la o ligă inferioară cumva și... Vezi dacă promovezi, după aceea mergi 1-2 jucători, după aceea promovezi în Liga 2 și tot așa, unul, adică pe parcurs se creează o echipă gen, să zicem, care ar putea să facă performanță, dar nu faci nicio performanță, că vii să te distrezi. Fac performanță printre amatori, că asta suntem, o competiție de fotbal amator și chiar asta vrem, că știu că și voi ați avut o contestație parcă legată de treaba asta. Da, la un meci am avut o contestație, a jucat un jucător, a jucat fără să aibă dreptul. Cum ți se pare și regula asta cu... Da, la loc, fiind competiție, este normal să avem niște reguli. Da, păi uite, la CMFB nu exista regula asta. Da, nu exista acolo, deci că aveai un lot, dar lotul respectiv, pe oricine. Da. Bine, cred că nu din Liga 1 sau 2, nu știu, aveai ceva doar cu Liga 3, parcă un jucător profesionist sau 2 sau ceva. Da, n-aveai voie să aduci, dar acolo pe foaie puteai să treci pe oricine, adică cei din lot și puteam să te chem și pe tine, haide să joci. Oricând, și înaintea meciului, știi? Oricând, dacă aveai o nevoie de o victorie cu cineva... Trebuia să te strig Vasile, te puteam să te strig Dragoș, chiar dacă pe foaie erai Vasile, adică nu era nicio problemă. Da, asta spun, că fiind o competiție, trebuie să ai niște reguli. Regulile trebuie respectate, adică să ne respectăm noi pe noi între noi și trebuie respectate regulile respective. Și asta că poate și mie mi-au făcut contestații, în a doua etapă mi-a făcut cineva contestații, că am avut un nepot, l-am avut pe teren, fără să... Nu era în unele chestii contestația asta se exagerează, pentru că, uite, mai fost un castat pe margine și nu era trecut pe foaie. Sau da, la noi a ceva. Fost da, situația exact, asta. Da. Ca sta pe margine, n-a jucat, nu era schimbat. Nu aveai ce să faci. Adică, până la urmă, asta, într-adevăr, e în regulament acum. Am pus să pierzi meci, că n-am participat la joc. Da, nu participase, nu a făcut nimic. Dar, na, a găsit o breșă, până la urmă, a vrut să-și câștige punctele așa. Nimic de spus, n-am mers mai departe. N-au câștigat, bineînțeles. N-au câștigat. Bun, asta cu premiile, că și voi o să contribuiți din sezonul viitor în...
în stabilirea cumva bugetului pentru premiere. Cum ți se pare asta? Noi niciodată n-am dat premii în bani. Se pare ok treaba asta, să dăm premii în, nu știu, produse sau ce găsim noi mai convenabil, cum să zic, ca să fie util și jucătorului sau echipei, decât bani. Da, cred că dacă ai dat niște premii în bani, nu ar fi ok, să zic așa. Mai bine dai niște premii. Da, cum, un voucher, un produs sau voucher de ale partenerilor, da. Să bucure că banii, păi dai, îi bucură și banii, nu cred că îi bucură, dar... nu zic nu, dar cred că este mai ok și mai fair play așa, pentru că aici nu se ai creat alte... chestia asta pentru a câștiga cineva bani din lucrul ăsta. Nu, niciodată. Am văzut că aveți niște premii de... pentru câștigare, dar na, până la urmă sunt ceva, sunt niște chestii... vouchere sau vacanțe pe care, sau ce putem noi să dăm cu ajutorul vostru al partenerilor și na, cred că e mai, mai da, ok. Da, e mai, mai ok, mai... Părerea mea că este mai, mai ok așa, decât să dai ceva în bani. Da. Te-ai înscris și în următoarea ediție. Da. E clar că nu vorbeam de promovare. Am vorbit și despre... Adică asta tot n-am stabilit-o cumva de... Dacă aduci jucători ceva sau dacă promovezi, care ar fi obiectivul vostru cumva? Să ne menținem în ligă. Să vă mențineți în... Da, nu, nu știu dacă... ne merităm locul momentan într-o altă ligă mai sus de Liga 1. Liga 1. Acolo am văzut că sunt echipe destul de, de bune, cu băieți buni, băieți care se antrenează, băieți care primesc bani. Deja la Liga 1, da, se antrenează, da, da. Este deja o altă, un alt nivel. Dacă ne menținem la Liga 2 și putem să, să rămânem acolo, pentru noi cred că este, este ok. Pentru și... ceea ce ne propunem noi. Deci vezi, uite cum ai zis tu, că se antrenează unii, primesc bani. Cum a ajuns fenomenul ăsta, mini-fotbalul, știi? Adică sunt multe și în țară și sunt multe. Noi, pe lângă faptul că suntem campioni mondial, avem și foști fotbalești care aderă cumva la acest sport mini-fotbal. Știi, îți dai seama că fotbalul nu se uită niciodată și dacă îl iubești cumva trebuie să continui cumva și la orice, orice, orice vârstă. Cum? Ți se pare că foștii fotbaliști, bine, noi avem câțiva, da. Și un, un exemplu bun este Petre Marin, care este rudă cu tine, da, cumva, și a da. Jucat mult timp la noi. Deci, cum ți se pare treaba asta, că ai ocazia să joci și cu foști fotbaliști, cumva? Păi, cred că toți se reîntorc la mini-fotbal, că toți începem așa. Toți de acolo au plecat. Da, cei care sunt mai în vârstă au plecat din spatele blocului. Pe teren când ești copil și joci fotbal, joci pe un teren mai mic, adică toate pleacă, da, de la un teren mini-fotbal. Și cred că toți ne dorim să ne întoarcem acolo și să avem la fotbal. Da, nostalgia sau m-am întors la mini-fotbal, sunt acolo, pentru că asta a fost copilăria noastră cel puțin, da. Fotbal de dimineață până seara, da, alte lucruri nu, nu avem. Da, și stăteai toată ziua la fotbal cu mingea. Na, uite, acum spun un secret. Știi, prima dată când am vorbit cu, cu Petre, n-au vrut să se înscrie. Știi? Bă, nu era mai cine știe ce competiție, știi? Și până la urmă s-a înscris. Bă, primul sezon mie mi se părea nu că senzațional, adică ireal mi se părea că puteam să vorbesc acolo cu el, cu Sorin, care a dat golul cu Dinamo Kiev, cu... Na, ce au făcut, că au fost mai mulți acolo, știi? Mi se părea... incredibil, adică nu credeam că să se întâmple chestia asta. Și acum unii dintre jucători, bine, în cupa aia, na, că avem și cupa, există acolo șansa, poate să pice cu toată lumea, orice, știi? Da. Poți să joci contra lor sau alături de, de ei. Sau, uite că mai vin aici și stau că nu ține cont că au jucat la Steaua sau la Champions League sau alte, că sunt băieți super ok, știi? Da, asta dă dovadă de caracterul lor, care au, ei au un caracter foarte frumos, toți, no. Adică de-aia mă uitam, vin, fac poze cu ei, nu au spus niciodată treabă, să mai și jură unii, da, să știi, da. Trec cu vederea, știi, adică, da, na. Dar, na, sunt fotbaliști profesioniști, știu ce trebuie să facă, știu să gestioneze un moment și de-aia nu cred că da. Se mi se pare incredibilă treaba asta, știi, că ai putea să ai ocazia. Da, să, da, este ceva... Să joci cu Bonel, care a jucat pe Bernabeu sau... da. Bun, numele echipei Mobile Arts, bănuiesc că vine de la firma sau compania ta. Da. Cum merge treaba acolo? Bine. Da? Putem să spunem că bine. Aveți un site, nu? Da, avem un site, mobilearts.ro, pagină de Facebook,
TikTok, Instagram, toate astea, da? Și faceți, ce faceți acolo mai exact? Mobilă pe comandă. Mobilă la comandă. Proiecte cu arhitecți, lucrăm cu arhitecți. Bine, să înțeleg că tu vii, de exemplu, dacă vreau eu să fac o bucătărie sau ceva de genul ăsta, zici, bă, te sun, uite, sunt mobilarți cu un grou, să intrați neapărat pe mobilarți, că sunt super ok, și te sună pe tine, știi, și zici, bă, vreau bucătăria asta, ceva, și tu te duci acolo la ei, Da, înainte de a ne duce la client acasă, trebuie să primim o cerere de ofertă, da. Să ne trimită niște dimensiuni orientative, facem o ofertă de preț, dacă clientul este de acord cu oferta noastră de preț, noi ne ducem, luăm măsurătorile exacte, le facem un proiect 3D, se uită, analizăm, schimbăm, modificăm după... Practic ca la IKEA, știi? Practic, da, știi? Te duci acolo, da, ca la exact, IKEA, după aceea vii să faci proiectul, numai că acolo costă cumva să faci și proiectul, dar scade cumva din prețul, da, din prețul serviciile, final, știi? Serviciile astea, să spun așa, sunt incluse în prețul mobilierului. Care a fost cea mai mare comandă, pe care, cea mai scumpă, să zic așa? Scumpă, da, nu știu să zic. Cea mai complexă, să zic așa. Pot să spun că toate sunt complexe acum. Da. La fel și eu, că eu am plecat tot așa, deci eu fac de 15 ani lucrul acesta. Și cea mai complexă, cele mai complexe lucrări sunt cele cu arhitecți, pentru că acolo îi gândești ceva. Deci vin arhitecții la tine acasă și cumva și culorile se pot schimba și că nu ai văzut aici, ați făcut și cu LED-uri și cu tot felul. Dar orice... Vă pliați cumva și pe stiluri de-astea, nu mă pricep, știi, moderne, clasic, modern, astea nu are. Orice vrea clientul aia face. Ne aduce o poză și facem după poza respectivă. Am înțeles. Bun. Care e media de vârstă la voi în echipă? Că o dăm din mobilă în fotbal, așa. Cred că 40, auzise ceva înainte, știi? 40, acolo suntem. 40. Și se poate, nu? Încă. Se poate. Sunt băieții, sunt fit toți. Da? Sunt fit. Da. Bun. Hai să fac acum un challenge cumva, de două ediții cumva aici la noi, dar aș vrea să... Na, te-ai mai uitat pe aici, ai mai stat la bar, te-ai mai uitat la meciuri. Hai să zicem, care e cea mai bună echipă cu care ați jucat voi, contra? Care crezi tu că ar fi? Aici de victorie militar, dar poate, văzând meciurile în altă parte, la alte meciuri, e alta, nu știu. Deci, cea mai bună echipă pe care o crezi tu aici la Victory Cup? Care crezi că e cea mai bună echipă? Cei de la... din Superliga, bineînțeles. Unde joacă Gardo și Daci. Da. Mi se pare că au un joc. Acum știi că sunt pe locul 2, cred că Daci, da. Da. Da, pe locul 1 fie Lex Lazio, da. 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 Am văzut că au un joc destul de da, ok. Au, îți dai seama că sunt fost fotbaliști de acolo, știi? Da, Gardo, Șerea, cine mai e pe acolo. Și cu care ați jucat voi? Cu care am jucat în afară de Victory. Poți să zici mai dacă zici că e... Da, Victory mi s-a părut cea mai puternică. Cea mai puternică echipă care... Cu care am... Puternică. Am înțeles, cea mai jucat, bună. Da, bună dintre... Adică v-a fost cel mai greu cu ei. Ce ați făcut? Da, ne-au bătut. Ambele meciuri, nu? Sau n-ați apucat să jucați retur? Nu, n-am jucat retur. Primul meci v-a... Ne-au bătut primul meci. Da. Și acum tu ce poziție ai? Uite, spre rușinea mea nu știu exact ce juști. Mijlocaș. Bun, atunci ce fundat să zic de la Victory Cup care a fost, adică ți-a fost și mai greu să-l depășești sau să, na, pune în fundat și după aceea portar, știi? Da, cred că mi-e greu să spun de vreunul. Dar măcar poți să zici, bă, băiatul ăla de la echipa aia, știi, a avut un... Nu contează numele, știi, că n-ai cum, poate nu... Știi? Adică n-am putut să trec de el, știi, n-am putut. De la AS Roma, dacă nu zic, mi se pare un jucător destul de bun. Optaru, nu știu cum îl cheamă. Optaru, da, bine, mă deschimbă numele, da, Optaru de la AS Roma. Da, mi s-a părut... Și la, ai dat goluri? Am dat. Ai dat, nu? Am dat și... Chiar dacă ești mijlocaș, ai dat goluri.
Și? Fiind manager, îți dai seama, toată lumea mă caută pe mine cu pas. Da. Ca să pot să dau. Tu aia, când-s la pian, să da. Și ai avut o ratare așa, ai zis, bă, portarul la aparat aia, nu credeam. Și care ar fi ratarea aia, să zic așa, care tu credeai că intră mingea în poartă și ți-a scos-o la ultima sută, în ultima secundă? Da, la un meci cu... scapă numele. Cred că Glory Team sau ceva. Glory Team, da, deci au portar bună. Da, posibil să... Da, cred că la ei. Am înțeles. Care a fost cea mai frumoasă amintire, să zic, chiar dacă nu ai avut multe sezoane, ai avut două sezoane, ați avut un meci ceva pe care l-ați întors cumva sau a fost tot... Da, a fost un meci cu Bolentin, dacă nu știu. FC Bolentin, da. Au condus ei și am întors noi scorul și am bătut cu 4-3. Cum a fost golul ăla de 4-3, a? Senzație, da. Senzație, atunci am zis, băi, uite aici sunt fotbalist la Victoria Cup. În ultimul minut au dat gol și ne-am bucurat toți, a fost descătușare așa. Valentin, 4-3. Da, uite, vezi că sunt și trăiri de genul ăsta. Acum, dacă totul e frumos, trebuie să fie ceva ură la Victoria Cup cumva. Și să știi că aș vrea să fii destul de da, obiectiv cumva până la urmă, că asta este, trebuie să știe lumea că e frumos, dar n-are cum să fie. Că, cum am zis, da, nu poți să mulțumești pe toată lumea și sunt fer convins că nu te-am mulțumit 100% pe tine. Da. Se poate, e loc de mai bine, dar da, am apreciat mult să ne zici. Urât, mult spus urât. Sunt lucruri care clar vă pot scăpa și vouă, că na, 100%. N-ai cum să le faci pe toate perfect. Da, nu-mi vine ceva în cap să zic că sunt lucruri, nu știu, poate sunt orele foarte târzii în care, nu deci știu. Deci programul, să zic așa, câteodată, că nu merg, da, nu tot timpul, pici, da, așa, câteodată, program. Să zici că atunci poți să zici, bă, te dezavantajează oarecum, nu știu, pe noi ca și echipă. Da, sunt trei echipe care vor să joace târziu, da. Seara, da. Și uite, mai zic eu acum, uite aici, faptul ăsta pe care încă nu avem posibilitatea financiară să-l rezolvăm, că unele echipe joacă în balon și echipe joacă pe teren cu aer liber, în teren aer liber, dar uite, în sezonul viitor, cred că și asta e deranjant, faptul că... Na, da, până la urmă, uite, o să fie în situația da, asta da, și poate să fie și chestia asta. Cum e treaba asta? Adică e deranjant, știi? Eu înțeleg pe oameni cumva. Bă, da, vreau să plătesc și eu mai mult să joc în balon. Bă, nu vreau să plătesc. Ideea este că nu avem posibilitatea și pe această cale chiar vreau să le cer scuze că nu putem să... Nu avem noi destule resurse financiare ca să acoperim și terenul celălalt, dar în viitor se va mai face aici, se va mai construi un teren aici și acolo... O să fie, ce o să fie cu balon și sper să rezolvăm cumva problema pe timpul iernii sau timpul vremii nefavorabile. Dar da, de bine de rău, îl avem pe ăsta și ne putem desfășura cumva activitatea. Bănuiesc că o să gestionați destul de bine situația asta, adică o să fie împărțită destul de bine situația să unii să joace și în afară și în... Și în, da, adică o să vină în balon cumva. E clar, acum zic sincer că la Liga 1 și a 2 nu avem cum să... Acolo asta cumva e nivelul mai sus și până la urmă, cu toate că și dau aceiași bani, știi? Dar măcar să aibă posibilitatea asta pe nivel fotbalistic, știi? Bă, na, joc mai sus cumva, măcar lasă-mă da, e în ceva, balon cumva. E ceva deci asta e de înțeles cumva, ți da, se pare de înțeles? E de înțeles, discuții, na, în echipă vor apărea. Uite, ea joacă da, afară. Da, ea joacă afară. Dar până la urmă, na, nu avem nicio... Trebuie să promovăm în Liga 2 sau să jucăm noi un balon, nu? Adică bun, vezi, da, e o motivație da, chestia asta, ca să nu ne mai fie frig afară sau să ne plouă, da, trebuie să promovăm. De arbitraj? Am mai discutat așa da, puțin, dar... O singură dată cred că am fost nemulțumit, să zic așa, de arbitraj. Dar din ce cauză? Că n-au fost atenți? Că cred că... Da, n-au fost atenți. Deci... Nu cred că... N-a fost nimic intenționat asta, clar, nu... Da. Contest deci după fost, asta, dar nu au fost atenți. Adică atunci chiar am avut două penaltii, nu ni le-a dat. Involuntar n-a fost, cred. Asta, adică involuntar să nu-ți dea. Da, da, nu. Nu, n-a văzut, a zis, n-a fost, a fost afară. Niște lucruri care îți dai seama, în meci ești tensionat și atunci pot apărea și frustrări, știi? Și...
Restul, astea sunt bune, nu? Mingile, terenul, chiar dacă... Da, mingile, chiar sezonul trecut poate mai erau cât de cât, dar acum sunt... Uite, sunt cât, nu ați participat voi la festivitatea de premiere ediția trecută, că n-aveați cumva, dar anul ăsta probabil o să participați. Mi se pare tare și treaba asta, vin toți oamenii acolo, te salută, vin oameni din presă, vin foști fotbaliști cumva, asta și ședința tehnică, care... Ai fost la ședința tehnică, da, nu? Da, da, mi s-a părut ceva... Da, ceva care, că, nu știu, da. Eu n-am mai trăit chestia asta. Ceva, ok, profi. Da, adică eram toți acolo, cu urne, cu... Ca în Champions League, bine, s-au zis și în Champions League, sau unde s-au zis, ca la tragerea aia pe fundal. Da, nu da, știu da. Dacă... Da, am auzit ceva la televizor. Da, da, e... Creează senzația asta, bă, sunt acolo, știi, adică joc și eu puțin, da, puțin te, fotbal. Te bagă în competiție, asta este ideea și te face să vii cu drag și îți creează o chestie de competitivitate, să vii, să demonstrezi, să faci, de-aia... Da, aș vrea să mai te întreb, chiar dacă nu ar fi frumos, dar o să te întreb, la tine în echipă așa ai un top 3 la jucători și la... Care e cel mai bun de la tine? Bă, grupul. Grupul, grupul, nu? Este deci cel... nu poți să zici că e grupul este... Bă, dacă nu avem pe ăla, gata, murim. Grupul, grupul este cel mai bun. Dar, da, nu știu să zic care, adică toți băieții, adică vin cu dăruință, vin, adică se vede că vin. Vor să vină vin, și ne face plăcere și contează vin de drag, da. Foarte mult. Și e greu să scoți pe cineva în evidență, că toți joacă cu dăruință, toți joacă bine, toți, da. Adică e greu să scoți pe cineva, mamă, ăsta, bine, poate într-un meci să fie unul care să fie mai bun, să dea mai multe goluri sau ceva de genul. Dar toți vin și sunt... Deci una peste alta vă place cumva la Victory Cup? Da, nu? Foarte frumos, foarte frumos și te ce felicit că... pentru ce ai făcut aici. Mulțumesc și eu, te felicit pentru decorul ăsta da. Și te aștept și la mine. Ai luat primul contract deja și încă o dată zic apelați cu încredere că oamenii chiar sunt super ok. Uitați-mi și ce uneam să zic. Ce așteptări ai tu de la următoarea ediție a Victory Cup? Păi... În primul rând să promovăm, să ne ducem în Liga a doua, să jucăm în balon, da. Să putem juca în balon, glumesc. Nu, da, asta mă refer tine, de la noi, asta de la zic, tine. De la noi. E clar că aveți, că promovați, da, aveți șanse mari, gata, mobilarți, lângă da. Liga a doua. Așteptări, nu știu. Că ce crede tu că ar putea să se facă mai bine și nu se face? Da. Că mă, uite, aș vrea, nu știu, de exemplu, schimbați mingile, că nu, sau uite, cum ai zis tu, ai probleme la program. Ai cu programul, adică, na, ce aș vrea și ce cred că ar fi destul de interesant pe terenul pe care îl faceți, să faceți niște tribune. Cred că ar fi o chestie, dar da. La fel. Nu depinde de noi și eu să te dezamăgi, dar cred că ar fi frumos lucrul ăsta. Oricum, și... din punctul meu de vedere, așa cum sunt două terenuri și astea trei maluri și astea se face, zona aici este foarte bună, știi? Foarte bună. După aceea, că mi-e oricine, ești în București, tată, știi? Zona e bună, ai loc de parcare cumva, ai și un bar unde să stai dacă vii înainte de meci, nu te obligă nimeni. Bă, intră în bar, ia-ți un suc, nu te dă nimeni afară, știi? Da. Asta, na. Toate lucrurile astea costă în România, știu, știi? Costă, na... Ai toate condițiile cumva, într-adevăr, ai problema asta cu două terenuri, știi? Că, na, și cu tribune. E, da, și am zis cu tribune că ar fi frumos. Ce, da, să, ar fi să, mișto. Mai ales pentru că văzut că sunt mulți care urmăresc, mai ales când se joacă un meci pe Liga 1. Ăștia după nu mai ai voie să te duci pe terenul 3. Acolo, da. Terenul 3 vezi de aici, cumva, cu toate că se dau meciurile la aici, astea, dar e altceva când ești acolo. Să vii aici, să urmărești. Da, nu știu. La fel, tot un sfat, tot costisitor, pot să zic așa, să închizi terasa, să stăm și iarna mai mult da, aici. Să asta o avem în plan, o avem în plan. Dar uite, chiar acum am cerut o ofertă, tot așa, unui coleg de-al nostru, cumva, care are o echipă și 18.500 de euro. Cu TVA, 18.500 de euro. Păi noi nu facem 18.500 de euro niciodată. Da, dar asta greu, costă, e în plan. Poate și găsim cu, am vorbit cu cei de la Ursus, poate ne ajută cumva, dar anul ăsta... E da, greu. S-a cam dus în valul și noi. Pauză, vine februarie. Aia este. Bun. Dacă crezi că mai avem ceva de vorbit în timpul ăsta scurt cumva și nu am vorbit, poți să zici.
pentru mine cam astea ar fi fost toxul de azi. Da, vreau să-ți mulțumesc că m-ai invitat. Încă o dată să te felicit pentru ce faci aici. Referitor la ce mi-ai zis mai devreme, nu prea ai ce să schimbi, pentru că momentan, din punctul meu de vedere, avem este... câteva idei în plan, dar astea nu putem să le spunem acum, că trebuie să se realizeze ușor, ușor, știi? Dar ce faceți, faceți bine, frumos, și se vede că este foarte multă muncă în spatele lucrurilor astea. Aceleași laude le avem și noi pentru voi. Mulțumesc frumos. Ați făcut fapte, nu ați vorbit, mulțumim mult și... Ăsta a fost episodul din ziua de azi cu Victor Popa, managerul celor de la Mobile Arts. Vă așteptăm la următorul Talks. Salutare!